Bă, salut, Ciobănaș. Astăzi plouă, dar vreau să vă arăt. La televizor a zis că astăzi o să fie cod portocaliu de caniculă. Ia uitați ce fain. Ploaia e bună, dar nu prea corespunde cu ce spun ăștia la televizor. M-am uitat și pe internet, arăta astăzi 37 de grade. Acum nu m-am uitat, dar bănuiesc că mă arată iarăși un 30. Și nu mai arată ploaie. Ele s-au strâns grămadă. Azi noapte am stat cu ele până la vreo 2. Dacă vă uitați printre ele, o parte nu mănâncă. Stai că am ținut telefonul rău. Că am zis că astăzi e cald și zic să stau cu ele mai mult noaptea, ca ziua ele să strâng grămadă, să stea la umbră. Dar ia uitați ce, ce caniculă e. Nu mai nici vremea asta, nu mai o știu nici ăștia. Până la urmă, ce dă Domnul? Hai vremea, nu? Că ce zic ei? E bună ploaia asta, dacă ar ploua și azi și mâine, ar fi super. E rău pentru grâu, că trebuie recoltat, dar e bun pentru porumb, pentru iarbă. O să vede iarba s-o cam uscat. Acum asta o să o ajute foarte bine, mai ales că nu bate vântul și asta ajută la a se infiltra în pământ. Dacă bătea vântul, toată o usca. Nu prea se poate filma așa bine pentru că plouă și am o folie. Am avut noroc că tot timpul am folia la mine de când m-a plouat atunci. Chiar dacă e soare, chiar dacă plouă. Și mi-am luat-o la mine, așa că m-a ajutat foarte mult. Altfel, mai făceam și astăzi un duș călduț, a zic, chiar e o ploaie călduță față de tura trecută. Dar am vrut să vă arăt că arăta la televizor vreo 3 sau 4 zile de caniculă sau cod portocaliu, dacă nu mă înșel. M-am uitat și pe internet, iar așa arăta până luni în zona mea căldură, 37, 35, 33 și de fapt ia uitați și astăzi. Caldă-i, dar nu e caniculă. Acum să fie cel mult vreo 27 de grade, nu cred că e mai mult, poate nici atâta. 25-26. Dacă vă luați după ăștia și mergeți în teren și vă uitați dacă e să luați umbrelă sau să luați ceva la voi, vă luați apă.